Unde e LED-ul ăla pe care ar trebui să-l văd? A, gata. Privirea în față, da? Ok, uite mai așa. Ai umflat vesta? Ok. Privirea în față. Hai, pas mare. Se îndoarme așa. Sau așa. Asta e mai mare, te văd de mai departe, știi? Și mai dramatic. Regulatorul. Ține masca și regulatorul. Și din spate strap-ul de la mască. Mâna dreaptă. Așa. Privirea prin față, pas mare în față. Bravo!